Vă salut! Suntem în 11 iunie 2016. Vă reamintesc că toate poeziile pe care le-am înregistrat le puteți găsi pe paginile de Facebook și YouTube Români cu Umor. Astăzi vreau să vă zic o poezie tot de Ion Pribeagu care se numește Odă proștilor. De-ar fi să-i luăm pe toți la rând și pe actuale, dar și pe foștii, cei mai deștepți de pe pământ întotdeauna au fost proștii. Să nu-și ceri la ursătoare să-ți facă în viață vreun rost. Mai bine urlă în gura mare, iubite Doamne, fă-mă prost. De ce să tragi ca la galeră, să înveți atâtea fără rost? De vrei să faci o carieră, ajunge numai să fii prost. În lumea asta cu de toate, unde se învață contra cost, păcat că nici o facultate nu dă și o diplomă de prost. Avem impozite cu carul, dar înnotăm în sărășii. Și ce buget ar avea statul dintr-un impozit pe prostii. Ei sunt ca iarba, cu duiumul, să nu-i jignești, să nu-i împroști. Of, Doamne, din ar crește grâu, cum cresc recoltele de proști. În lumea asta răsturnată, când cei strâmbi sunt cei mai drepți, savanță noștri mor de foame, iar proștii sunt cei mai deștepți.